Hei, salut și bine că la un nou episod. Acest episod o să prezint un nou joculeț, acesta se numește Hide, nu o să mai stau mult la discuții. O să vedeți și voi cum se joacă și da, haideți să îi dăm play. Așa, am început aici. Stați să dau mai încet. Dacă vedeți ceva sus pe ecran, nu e nimic. Aveți halucinații, e fake. Așa, să înceapă joculețul. Ne-a băgat în meci. Uite, este o echipieră. Trebuie să dăm pe alții, doar apăsăm pe ecran. Și cei care se transformă poate să îi transforme pe cei care caută în animale. Și dacă împușcă în obiecte care, cei care caută, dacă împușcă în obiecte care nu sunt persoanele respective, le scade din viață. Da, mă bâlbui mult. Nu știu de ce. O să așteptăm. De ce ăla s-a mișcat fix acolo? Uite un scaun acolo. What? Împușcă ăla. Da. N-are nicio treabă asta. Nu împușcă în scaun, împușcă în cutii. Mai e unul boss. Da. Cât trebuie să așteptăm. Da, nu eu am făcut asta. Așa, hai să-i dăm și noi acest băiețel un like. Nu știu ce fac așa. Așa. Uitați, acum eu pot să mă transform în ce vreau eu. Dar vreau să mă fac un suculeț, fiindcă e mai greu să mă prindă. Deci vreau să mă duc sus. Trage mine. Nu. Fac. Dați bine să fii chestii mici. Că nu te nimeresc. Și crezi să mort. Ce mă disperă. Urăsc asta. Și hai să ne uităm și... What the fuck? Ce e asta? Da, și cântăm. Când se termină timpul, cântăm. Uite, de asta vreau să mă fac și eu, fiindcă mă nimeresc greu. Că de-abia îl prinde. Sari bătuțule în cap. Da. Trebuia să sară. Nu. Nu vedeți nimic. Multe chestii în bară. Da. Hai să dăm pe altcineva să ne uităm. Nu mai? Doar acesta mai e. Ce să cânte? Trebuie să apare fețele de supra și le vede și inamicii. Te-a văzut boss hogi. De blăiță. De blăiță de urs. Poate altceva. Cred că nu te vede acolo. Că erau chiori. Da, ne-au omorât pe toți. Acum eu sunt acesta. Drumul Geronimo. Cum îi trageți? Așa, deja sunt aici. Da, vedeți cum să le luați. Deci astea două, asta de aici și asta de aici sunt puse identic. Una dintre ele trebuie să fie falsă. Sau nu e nici una falsă. Mai busă acolo bine și aia și asta. Dar nu cred că nimeni nu cred că o să vină pe aici. Așa, hai să vă spun ceva. Deci, când am ieșit pe aceeași mapă, era aici butoiul acesta, la fel cum îl vedeți aici, și lângă el era ceva gen un butoi, uite așa. Așa stea, lângă el. Ceva gen băgat în el. Mamă, câte... Nu știu de ce pune cineva 3 automate aici. What the fuck? Nu, e fals. Sau poate nu e aici. Au, mai am 3 și în viață. Sunt așa, nu știu. Și uitați cum să mă iei luați. Trebuie să vedeți dacă se bagă în chestii. Uite, ăsta... Nu. Dacă mi se duce la inimile acolo viața de tot, mai am 25, ați văzut și voi.
Ce faci? Bă, ești nebun? What? Asta e ceva, nu? Da. Mai am 5 viață. Să joc, aștept să cânte vreunul pe aici. Nu mai risc. Ia să cânte. Zici că se purași. Uite-l! Dobra. Are așa, am glanțe infinite. Am uitat să spun. Ce faci? Ce pitica e ce fuge? Suntem pe partea asta aici. Uite. Salut. Mare lui. Sari gard la el. Uite. Ce faci băruța de aici? Că cum ți-am văzut. Cât de prost mă crezi? Te văd în continuu timp. Unde să văd? Aha. S-a făcut aici. Eu că n-am căzut. S-a făcut un butoi 100%. Butoiul ăsta nu era aici. Fike! A zburat până la capul meu! Da, am zis Fike. Îmi pare rău. Fuck! Măi, cum sta? Sunt prea mare. O chestie prea mare. Vreau ceva mai mic. Suculeț, ceva. Meciul. Să-mi fac suculeț. What? S-a blocat. What the fuck? Fuck you, dă-mi vina telefonul m-a omorât. Du-te mă, pisici. Geronimo! Poate ceva mai mic. What the fuck? Ce moftic. Mamă, ce mai am pe aici cu un bară? Da. Nu mai am clar absolut nimic. Bine, am multe chestii. Mi-a dat cineva mesaj pe WhatsApp. Da, atenți, că le fac o farsă, fiți atenți. Alo? Alo? Na. Uite ce bine că mi-a zis. Da, hai să trecem la jocul. Vreau să le fac o farsă. Dar ne-au închis. Iar mă sună, fiți atenți. Ce bătut în capul ăsta? Te mergă pe loc. What? Da. Mai zis de ce îi prinde. Nu-i prinde. What the fuck, alerg pe loc. Gata, m-a plecat. Da. Mai unul alt. Sunt. Să cântă. Du-te. Mi-a făcut animale. Da. Mai e domnul cutiuță. Trebuie să nu te prindă pânză. Bă, strategic. Ce-a făcut cu aia? Și bustă, bă, nebunul. Da.
Mă, eu sunt ăsta, iarăși. Ia că-mi prăpădești și o glonțele. Aia! Eu, că ăsta s-a dat-o singur. M-a văzut că traca nu știu, era tu s-a dat-o singur. Nu știu pe partea s-a dat. Ok, încheiem și noi acest episod aici. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și dacă vă găsiți, dacă se strânge, dacă vă place acest joculeț și se strâng multe like-uri, o să mai facem episoade. O să mai facem episoade și da, vedem ce putem să mai facem. Ok, eu v-am lăsat, v-am pupat. Cu voi a fost, nu vă spun numele, că aveți. Da, deci